Cici Ciribiri sau Cici Ciribiri în croată se referă la istro-români, un grup etnic de origine română stabilit în Istrii, Croația. Ciribiri este în realitate termenul folosit de populațiile locale pentru a desemna limba vorbită de istro-români, nu grupul etnic în sine. Termenul Cici sau Cici este folosit pentru a desemna istro-românii din nord, în timp ce cei din sud sunt uneori confundați cu ciribiri, deși ciribiri se referă la limbă. Istro-românii sunt o ramură a românilor care a migrat în Evul Mediu din aria de formare a poporului român spre vest și s-a așezat în peninsula Istria, astăzi aparținând Croației. Înainte de a afla cum au ajuns și cine sunt acești români, vom prezenta câteva elemente despre Istria, peninsulă ce face parte din Dalmația. Provincia romană Dalmația a fost înființată în anul 10, era noastră. Numele său provine probabil de la un trib iliric numit dalmați care trăia pe coasta estică a Mării Adriatice în primul mileniu înainte de Hristos. Între secolul 4 și 2 înaintea erei noastre a făcut parte din regatul ilir, după care Republica Romană și-a stabilit protectoratul la sud de râul Neretva. Zona de la nord de Neretva a fost încorporată treptat până la înființarea provinciei Illyricum în jurul anilor 30 înainte de Hristos. Illyricum a fost împărțit în două provincii, Panonia și Dalmația. Aceasta din urmă acoperea în întregime Alpii dinarici și a fost locul de naștere al împăratului Dioclețian. După prăbușirea Imperiului Roman de Apus în 476, odată cu începutul perioadei migrațiilor, regiunea a fost condusă de goți până în 535, când Justinian I a adăugat-o Imperiului Bizantin de răsărit. Istro-românii, în istro-română rumeri sau rumâri, sunt un grup etnic romanic, originar sau asociat cu peninsula Istria. Din punct de vedere istoric, au locuit în mari părți ale acesteia, precum și în partea de vest a insulei Cărca până în 1865. Pentru a se referi la ei înșiși în ansamblu, istro-românii folosesc termenul rumâri, derivat din latinescul romanus. Mulți istro-români preferă să folosească un demonim derivat din numele satului lor natal. De exemplu, cei din Șușnievica folosesc șușnevți pentru limbă, cei din Nova Vas folosesc novosani și novosanski pentru limbă, cei din Costărceani folosesc costărcionți, iar cei din zona Brdo folosesc brijonski pentru limbă. Gli stromeni sono venuti qua come latini, perché li vedo tante parole che assomigliano in latino. Per esempio, pregare noi diciamo rugà, e rogus, te rogamos, in latino. Popolazione che parlava la lingua romena, o una lingua diciamo che poteva essere rapportata a una derivazione delle lingue di Roma, e queste popolazioni vengono chiamate essenzialmente morlacchi. În general, istro-românii din satele de la sud de munții Ucca folosesc și numele Vloș, singular Vloh, și Vlașca sau Vlașchi pentru limbă, preluat din cuvântul sud-slav Vlah. Termenul istro-român este frecvent utilizat în rândul cercetătorilor și lingviștilor pentru a identifica acest popor romanic oriental din peninsula istrică. Cu toate acestea, este o creație relativ recentă de la mijlocul secolului XIX, bazată pe criterii geografice mai degrabă decât științifice,
Această denumire a fost folosită pentru prima dată de scriitorul și istoricul român Gheorghe Asachi și apoi de filologul sloven Franz Miklosic, ca Istrișken Rumunen și Istro-Rumuniș, de la care s-ar generaliza denumirea limbii istro-române și a vorbitorilor acesteia. Prima mențiune a unei populații vorbitoare de limbă romanică în Istria, în Evul Mediu, datează din 940, când împăratul bizantin Constantin al VII-lea a relatat în lucrarea sa De Administrando Imperio că existau popoare romanice în peninsulă care se numeau romani, deși nu proveneau din Roma. Teșco și-a živit și toți n-am ucid de la mici. A avut 5 vaci, trasan cu gozul, semeravai, grev, truchinea, iecmic, a avut an și tărsure și burvir. Teoriile despre istro-români care descindeau dintr-o populație indigenă romană din Istria au fost inițial susținute de cercetători italieni și unii români. Cu toate acestea, acest punct de vedere este acum infirmat din cauza asemănărilor istro-românilor cu românii din vestul României și Valea Timocului și a diferențelor cu limba dalmată, geografic apropiată, acum dispărută. Conform teoriei filologului și lingvistului român Ovid Densusianu, istro-românii sunt originari din sud-vestul Transilvaniei și Banatului și ar fi emigrat de acolo între anii 1000 și 1400. El își bazează această teorie pe trăsături lingvistice, de exemplu, rotacismul intervocalic în cuvintele de origine latină, ca în dialectul țara-moților din România. O altă teorie, cea a lingvistului și filologului român Sextil Pușcariu, susține o origine sud-dunăreană a istro-românilor, mai exact în Serbia actuală, dar cu contact cu românii din vestul țării. El plasează separarea lor de celelalte popoare romanice orientale în secolul XIII. Există, de asemenea, o teorie intermediară aparținând Elenei Scărlătoiu, care sugerează că marea masă de istro-români provenea din mai multe nuclee din centrul, vestul și nord-vestul Transilvaniei, precum și din sudul Dunării, și anume zona dintre Valea Timocului și Prizren. E vorba de populații balcanice din România, Muntenegru, Bosnia, Herțegovina, Grecia, de origine antică vlahă, care, începând din secolul al XV-lea, au coborât pe insula Veglia și apoi în zonele nelocuite ale Istriei, sub presiunea invaziilor turcești și ca răspuns la apelul Republicii Veneția și al Imperiului Austro-Ungar, îngrijorate de depopularea regiunii din cauza războaielor, bolilor și foametei. Istro-românii au ajuns probabil în Dalmația încă din secolul XI, având în vedere că numele Danulus și Negulus, găsite în documente din 1018 și, respectiv 1070, sunt cel mai probabil românești. În 1181, o stareță a Patriarhiei de Aquileia, pe nume Ermelinda, a raportat apariția unei persoane pe nume Radul, considerat de unii un nume românesc, căreia i-au fost atribuite pământuri în ceea ce este acum provincia italiană Friuli, Veneția Giulia. În secolul XIV, păstorii vlahi sunt atestați în apropierea orașelor Split, Trogir, Șibenic și Zadar, precum și în insulele Rab. Prima atestare clară și definitivă a prezenței istro-române în Istria datează din 1321, când a fost menționată o țară de vlahi în regiunea în care locuiesc acum. Într-un document din 1329 referitor la Buzet din Istria apare numele unui vlah, Pasculus Chichio, nume derivat din exonimul Cici, folosit de croați pentru istro-români.
În secolul XV, în Istria, au existat epidemii de ciumă devastatoare, iar Senatul Republicii Veneția, conducătorul peninsulei, a favorizat așezarea morlahilor, precum și a slavilor de sud, care au scăpat din Imperiul Otoman. Din această cauză, în 1449, vlahii sunt menționați în orașul istrian Buje. Cuvântul cici a apărut pentru prima dată ca etnonim propriu-zis într-un document din 1463. Pe baza numelor și a altor obiecte istorice, s-a calculat că în acest secol istro-românii au format aproximativ 15% din populația istriană. În anul 1523, istro-românii erau deja numiți cicerani sau ciceliani de către cancelariile italiene și austriece. Carsia, fostul nume al regiunii în care se află Jejane, a fost schimbat în Ciceria. În acest secol, ei sunt răspândiți aproape peste tot în interiorul peninsulei. În secolul XVI, unii scriitori croați i-au văzut pe vlahii istrieni ca făcând parte din același grup etnic ca și românii din Dacia Traianică și au considerat Dacia drept Morovlasca Zemlea, țara morlahilor. De asemenea, călugărul italian Ireneo de la Croce, într-o lucrare din Trieste din 1698, menționează persoane care, în loc să folosească o limbă slavă, vorbesc o limbă compusă din multe cuvinte latine, similară cu cea munteană. Mai târziu, el spune că chichii se autointitulează în propria lor limbă, rumeri. Cici, plural cici, slovenă, cici, germană, cicen, italiană, cici, chichi, cicio, cici, este un etnonim și un exonim, într-un sens mai larg pentru toți oamenii care locuiesc în zona muntoasă Cicarija din Croația și Slovenia. Alături de termenul ciribirci, în sens restrâns, este un exonim care se referă la o comunitate de istro-români din satul Jejane, dintr-o mică parte a estului Cicarija și din satele din jurul fostului lac Cepici, la vest de munții Ucca, în Istria, Croația. Câteva elemente legate de etimologia cuvântului cici. Prima teză despre o posibilă origine romanică a fost emisă de Franz Miklosic în 1860, când a desemnat toți locuitorii cicii drept români slavizați în general. Lingvistul și fonologul Iosip Ribarici, originar din Vodice, a infirmat această teză cu documente istorice, antroponime și dialecte lingvistice. Potrivit acestuia, termenul cici se referea inițial la populația balcanică vorbitoare de limbi romanice, la fel ca și la morlahi, adică vlahi, și a devenit un exonim pentru toți nou-veniții de pe platoul karstic. Ribarici a remarcat alți doi termeni care ar putea furniza originea: cincarii pentru aromâni din Macedonia, Bulgaria și Serbia și ciribircii pentru cei din Istria. În limba istro-română s-a observat palatalizarea secundară în satul Șușnievica, unde T devine C. Termenul cincarii sau ținstarii provine din latina vulgară ținții, megleno-română ținți, însemnând numărul 5 și ca atare derivând din ținții, ținți, 5, cici. Ciceria sau țara cicilor este situată în nord-estul Istriei muntoase, de la Trieste la Rijeka, printre munții Vena. În secolul XVII, cicii coborâseră până la Opicina, Banne și Trebiciano, dar rămâneau diferiți de populații vecine în ceea ce privește dialectul, obiceiurile. În zonă exista o zicală, Cicionoxeper-Barca, care provenea de la faptul că locuiau departe de mare și, prin urmare, erau considerați nepotriviți pentru viața maritimă.
Această deviză este însă parțial infirmată de documentele care atestă prezența lor ca focari pe navele italiene și de istoricul Sextil Puscariu, care, printre profesiile istro românilor, le enumeră și pe cea de marinari și focari pe nave. De asemenea, trăiau din comerțul cu oțet pe care îl cumpărau în diverse locații din Istria și îl revândeau datorită unui brevet primit de la Maria Tereza în întreg Imperiul Habsburgic. Candler relatează de asemenea că transportau sare din Istria în orașele din interior. Cicio era dedicat în principal transportului de sare din Istria maritimă în Carnio. Trebuie spus că principalele activități pentru supraviețuirea lor se bazau pe creșterea animalelor, creșterea oilor și exploatarea pădurilor întinse din Ciceria. Cu mare pricepere au produs cărbune și l-au adus împreună cu lemne de foc la Trieste. Transportul se făcea cu căruțe trase de cai sau de catâri puternici, iar mărfurile erau descărcate în depozite sau vândute direct pe stradă, strigându-se "Carbuna, carbuna!". Uneori însă mergeau și foarte departe pentru a-și vinde produsele, lapte, brânză, lână și artefacte din lemn, în special cercuri și doage pentru butoaie. Datorită abilităților dobândite prin intermediul acestor meserii, au început și să desfășoare activități de transport pe drumurile balcanice, dificile și adesea inexistente. Momente politice dificile, precum cucerirea napoleonică și primul război mondial, s-au reflectat în economia lor și, pentru a supraviețui, au practicat contrabandă. Cartea Itinerar în Istria a savantului român Ioan Maiorescu ne oferă o bogată documentație și tradiții acestui popor. Printre altele vorbește despre obiceiul a da spre adopție istro-românilor prin intermediul Institutului pentru Săraci, orfanii din Trieste, pe care îi definește drept roadele păcatului plutocraților din Trieste. De-a lungul timpului au fost repartizați aproximativ 300 de copii. Familiile de plasament primeau o contribuție și aveau sarcina de a-i crește până la majorat, mulți copii rămânând în acele locuri, căsătorindu-se și dobândind cultură. Ținuta cicilor era specifică lor. Costumele variau în detaliu în funcție de zona de origine, dar păstrau o amprentă comună. Peste cămașa lungă, femeia purta o rochie descheiată în față, care în perioadele reci era confecționată dintr-o pânză foarte groasă, prinsă întotdeauna în talie cu bretele, benzi de piele. Pentru a acoperi părul, strâns în împletituri, se folosea o batistă, legată sub bărbie sau purtată ca un turban, cu cele două clape laterale ieșite în afară. În mai multe locuri se folosea o căciulă de bumbac cu marginea încrețită, ținută la loc cu o panglică, de obicei roșie. Bărbatul purta întotdeauna pantaloni tricotați din lână, de obicei de culoare deschisă și strâmți, o cămașă de bumbac, un corsaj și o jachetă din pânză de lână maro. Pe cap avea o pălărie din fetru cu boruri largi și panglici colorate. La bărbații tineri culorile panglicilor erau mai vii, putând fi decorate cu pene de păun sau flori. Desigur, grija acordată ornamentației depindea de ocupație. Ambele sexe purtau șosete lungi de lână, iar în picioare aveau clasicele opanche, opinci, iar pentru sărbători, femeile aveau un pantof din material textil decorat cu flori. În Istria, Ciciarija și satul Jejane erau cunoscuți pentru practica aproape dispărută de a cânta cântece populare, numite
bugarștine. Acest mod de a cânta în Istria este cunoscut sub numele de bugarenje, în timp ce în Ciciarija este cunoscut și sub numele de pivați postărinscu, rozgat, cantat, gudiții. Bugarștinele sunt poeme epice lirice cântate sau recitate, datând din perioada medievală, păstrate în tradiția orală. Unele teorii le leagă de vechile cântece balcanice, inclusiv cele ale vlahilor sau sârbilor din perioada medievală. Ele sunt caracterizate printr-un limbaj arhaic și un conținut dramatic, despre război, moarte, jale, dor de familie, prizonieri, etc. Practica acestor cântece este astăzi pe cale de dispariție, fiind conservată doar în sate precum Jejane, Vodice, Jelovice, Golac sau Dane, în cadrul unor festivaluri locale sau prin proiecte de etnomuzicologie. Iată un exemplu de bugarștină compus în stil arhaic, inspirat de temele tradiționale din zona Ciciarija și Jejane. Pe vârful stâncii de piatră înghețată, sta frate în lanțuri cu rana uitată. Nu-i soare, nu-i drum, nici cal, nici sabie, ci vânt și jivine și noapte oarbă e. Sora lui vine cu pasul ușor, cu lacrimi de sânge, cu dor nemuritor. O, frate al meu, de ce nu mai vii? Mama te așteaptă cu ochii pusții. Soro, mi-e drumul în ziduri legat, sabia mi-au frânt-o, calul mi-e spânzurat. Spune-i mamei cu glas de privighetoare că în munți de piatră dorm fără întrupare, dar sufletul meu cu dor pribegit te va păzi noaptea cât trăiești.